Haideți să deschidem împreună la Faptele Apostolilor, capitolul 2, versetul 37. Nu, versetul 41. Fapte, capitolul 2, versetul 41, să citim câteva versete, pagina 1057. E vorba de ziua de Rusalii când au predicat Evanghelia și s-au pocăit 3.000 de oameni aproape. Cei ce au primit propovăduirea lui Petru au fost botezați și în ziua aceea la numărul ucenicilor s-au adăugat aproape 3.000 de suflete. Ei stăruiau în învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciuni. Fiecare era plin de frică și prin apostol se făceau multe minuni și semne. Toți cei ce credeau erau împreună la un loc și aveau toate de obște. Își vindeau ogoarele și averile și banii împărțeau între toți după nevoile fiecăruia. Toți împreună erau nelipsiți de la templu, în fiecare zi frângeau pâine acasă și luau hrana cu bucurie și curăție de inimă. Ei lăudau pe Dumnezeu și erau plăcuți înaintea întregului norod și Domnul adăuga în fiecare zi la numărul lor pe cei ce erau mântuiți. Amin. Vă invit să ocupați locurile. V-am citit pasajul acesta despre biserică. Zilele trecute, numai cu o săptămână, am discutat cu un frate tare scump în vârstă. Și îmi povestea el cum îi place lui așa să meargă pe la biserică și iubește-l mulți oameni așa, dar era el o leacă așa frustrat și nemulțumit el cu biserica din zilele noastre. Deci iubește-l și biserica de aici, de la Cireșari, dar acel frate, și când era în urmă cu ani de zile, numai zice să scutura, zice, grinda când ne rugam și zice că dea mălaiul la rugăciuni. Mie mi-era drag, îl ascultam cu drag, zice că mergeau frații acolo la amvon, cu cămașă, cu mânecă lungă, știți voi acum despre ce vorbesc. El iubea, mi-era drag, el stătea în cămașă cu mânecă scurtă când îmi zicea lucrurile astea, dar era altă situație. Dar mi-era tare drag și l-am iubit. Și mi-s dragi oamenii. Și fiecare, vreau să vă zic, are în mintea lui, nu numai el, toți care suntem aici, avem în mintea noastră imaginea bisericii ideale. Fiecare când intră într-o biserică, o compară cu biserica din mintea lui. O compară cu biserica din proiecția minții lui. Cum se gândește el că ar trebui să fie? Alții, sigur, zic, mă, biserica ideală îi aia după stăocean, să vezi acolo, zice, m-am dus, ce lumini, ce worship, ce închinare, pe în străinătate, pe nu știu pe unde. Și știți ce încercăm noi să facem? Să importăm. Unii încearcă să importe biserica din urmă cu 30 de ani, să o mai aducă încoace, dar nu prea mai poți. Alții încearcă să o importe de peste ocean. Fiecare încearcă să importe o biserică în biserică. Și imaginați-vă când ai 1200 de membri, fiecare cu biserica lui în minte, și încearcă să o pună în biserica ta acasă. Și când am fost la Londra, zic, mă, vouă chiar că vi-e greu. E greu la orice păstor de o biserică de 1000 de membri, dar la voi și 1000 de membri și veniți din toate zonele pământului și fiecare trage după el biserica lui. Mă mir că rezistați împreună, zic, mă mir că nu vă certați și nu vă dezbinați. Vreau să vă zic ceva. Vreau să vă vorbesc astăzi în câteva cuvinte, câte îmi va da Dumnezeu, despre biserica ideală. Biserica ideală nu-i nici aia de peste ocean, nu-i nici aia din urmă cu 30 de ani, e mai veche de 30 de ani. Biserica ideală e prima biserică de la început, măcar că nici ei nu erau perfecți. Dar când zic cuvântul ideal, vorbesc, mă refer ca reper al nostru. Să nu mai comparăm nicio biserică cu ce avem noi în minte sau cu amintirile noastre, să comparăm orice biserică cu biserica din Faptele Apostolilor. Și orice biserică ar trebui să-și importe din Biblie ce înseamnă biserica ideală. De-aia mi-erau dragi cu mălaiul lor, cu cămeșele lor, dar zic, de unde le-ați găsit astea? Mie mi-s dragi, nu zic că pot să mă închin cu ei cu toți, slăviți să fie numele Domnului și mem în cer și mare va fi surpriza unora. Dar trebuie să le luăm din Biblie și vreau să iau din Biblie câteva lucruri. Am citit în Faptele Apostolilor pentru că acolo e biserica ideală, măcar că din nou repet, nici ei nu erau perfecți, dar erau mult mai bine ca noi, să zic așa. Deci erau într-o stare mult mai apropiată de ce ar trebui să fie biserica. Și noi trebuie să luăm de acolo lucruri. Tot ce are legătură în zilele noastre cu biserica ideală, dacă mergi pe stradă, nu găsești nimic în Faptele Apostolilor. Tot ce punem noi ca și criteriu, ca și definiție, nu găsești. De exemplu, noi foarte mult pres când vorbim de o biserică bună, o biserică faină, zice, m-am dus nu știu unde și o biserică faină, are de-a face cu clădirea. Zice, să vezi ce scaune aveau, să vezi ce recepție, ce cafea la intrare. Toate noastre au cu clădirea. Am citit în Faptele Apostolilor, biserica ideală, cred că orice biserică va accepta că biserica reper este și rămâne biserica din Faptele Apostolilor. Ei, când mă uit și răsfoiesc, nu vă găsesc clădire. Vă rog să vă uitați, se adunau
adunau pân pridvorul lui Solomon, se adunau pe malul unei ape, se adunau pân școala unui tiran, se adunau pe unde apucau pân casa lui Ioan Marcu, nu găsești clădire specifică de biserică, pentru că pentru ei biserica nu era clădirea. Când oamenii pun accent pe clădire, pierd adevărata biserică, pierd oamenii. Când pun accentul, cum e la voi? La voi e mai întunecată, e mai cu lumini, e mai cu turle, e mai cu cruce, prea puțin contează. Biserica ideală n-are de a face cu clădirea, n-are de a face cu programe. N-ai să găsești în Faptele Apostolilor, mă, cum a fost programul la voi? Mă, lăie, zice, îmi place programul, ca numai unul duminică dimineața, așa atât. Fiecare biserica lui ideală, programele, cam cum e, e mai lung, e mai scurt, cam cât se roagă, cam cât te ține în picioare, cam cum, acolo nu ne zice. În Biblie când te uiți, nu, decât că la... Simpatici, a crescut în biserică penticostală, știți cum am luat noi? La ora 9 încep rugăciunea, că singurul detaliu în Biblie ce la ceasul rugăciunii era ceasul al 9-lea și la ora 9 trebuie să te rogi în biserică. Numai că, dragii de noi, nu știam că la evrei ora 9 e ora 3 după amiaza și încă n-am văzut penticostal să facă duminica oră de rugăciune la ora 3. Deci le luăm noi, dragii de noi, cum le luăm și le învârtim, dar nu găsești un program al bisericii în Fapte. Nu găsești un stil muzical. Dumnezeu nu ne-a dat note muzicale, nu ne-a dat stilul muzical, nu ne-a dat instrumente, să zic așa, ca să alegem, mă, cum e biserica la voi, cu saxofoane, cu... La noi cu de toate, să vedeți. Avem și saxofoane, avem și acordeoane, avem de toate ca să fie bine pentru toți, să se simte toți bine, bine veni. N-ai să găsești. Cu ce o cânta Pavel și Sila în închisoare? Cu ce... Deci nu vei găsi în toată Biblia și noi le luăm după... mie biserica aia e tare, cum cântă e acolo, cum merge așa. Mă, slavă Domnului, să cânte numai Domnul, dar nu asta caracterizează biserica ideală. Nu găsești nici măcar o confesiune. Dacă vei merge pe stradă, tu din ce biserică ești? Că biserica bună, ea e ortodoxă, ea e penticostală, ea e așa. N-ai să găsești biserica ortodoxă în Faptele Apostolilor, pentru că biserica ideală e mai veche decât biserica ortodoxă. N-ai să găsești biserica penticostală în Faptele Apostolilor, pentru că biserica ideală e mai veche decât biserica penticostală. De aceea orice confesiune ar trebui să se lege de Faptele Apostolilor și să-și ia de acolo, să-și importe ce înseamnă o biserică. Corect, dragii mei? Știți cu ce are de-a face biserica în Faptele Apostolilor? Cu oamenii. Eclesia, cuvântul din limba greacă, zice, care e pentru biserică, înseamnă adunarea celor chemați, celor scoși din lume. Deci biserică literalmente înseamnă grupul de oameni care au fost chemați de Dumnezeu și au ieșit din lumea aceasta, măcar că locuim în aceleași blocuri cu lumea, la aceleași locuri de muncă cu lumea, plătim impozite la aceleași locuri unde e și lumea, avem președinte pe același, dar noi nu mai suntem din lumea aceasta, suntem în lume, dar nu suntem din lume. Biserica ideală are de-a face cu oamenii și vreau să vă așez un ideal pe cât pot eu, a ce înseamnă biserica și de ce? Ca să știm spre ce să tindem, încotro să mergem, să dăm la o parte idealul ăla din mintea noastră, să-i dăm o leacă de dilit, pentru că nu zic că nu e un ideal bun, fiecare nu-și pune idealul rele, dar ascultă-mă, idealul din Biblie e mai bun ca atâtea idealurile, lăudați-i Domn, vreau să fiu cum zice Biblia, vreau să fiu ca în Biblie, restul îs bonus, că stai pe un scaun tapizat, nu m-a visat Petru la așa ceva, că stai pe... Ai aer condiționat. Voi vă dați seama că ea nu a avut aer condiționat. Astea toate sunt bonusuri. Hai să vedem ce înseamnă adevărata biserică. Și vreau să vă zic că biserica ideală are de-a face cu oamenii. În biserica ideală am găsit trei caracteristici principale. Cred că sunt mult mai multe dacă scotocești Biblia, dar zic eu că astea sunt de bază. În primul rând, în biserica ideală, păcătoșii sunt schimbați. Amin! Degeaba ai turle dacă păcătoșii intră răi și pleacă tot răi, îi zero, nu ajută la nimic, ascultați-mă ce vă zic. Sfântul Ioan Gură de Aur spunea în anul 400 așa, zice, biserica Domnului este ca și arca lui Noe. Prin arca lui Noe Dumnezeu a salvat 8 persoane de potop de mânie. Tot așa, cine intră în biserica Domnului Iisus, nu fizic, ci spiritual, prin credința în Domnul Iisus Hristos și face parte din biserică, este salvat de mânia lui Dumnezeu care va veni prin biserica Domnului. Dar ascultați ce zice Ioan Gură de Aur. Dar totuși este o diferență între arcă și biserică. Cei ce au intrat în arcă au ieșit la fel de răi, că Noe s-a îmbătat după ce s-a dat jos din arcă. Cei ce intră în biserică nu ies la fel, ei sunt schimbați. Asta e adevărata biserică, când intră păcătoși, când intră oamenii, se schimbă. Dacă într-o biserică, fie ortodoxă, penticostală, după frecventarea slujbelor, după mersul la biserică, nu te schimbă. Nu zic că trebuie să fie schimbări întotdeauna peste noapte, dar cel puțin progresiv. Te uiți, mă, un an de zile merg la biserică, s-a schimbat ceva în căsnicie?
vocea mea, în felul în care vorbesc cu copiii, în felul în care mă raportez la bani, în felul în care slujesc, s-a schimbat ceva în viața mea. Dacă nu, ceva e o problemă. Dacă e singurul neschimbat, problema e la tine. Dacă toți îți neschimbați, problema e la biserica aia, orice biserică ar fi. Dacă ești numai tu, să pleacă la tine, e baiul. Îți intră pe ureche și îți iese pe alta, da? Dar dacă toți care merg acolo, tu îți bă, dar, cum a zis acolo Ieremia, când s-a dus la poarta templului, zice, Doamne, du-te acolo, un cuvânt dur, Ieremia s-a și-a luat-o de numai, pentru că zice, Doamne, cuvântul tău numai batjocură mi-aduce. Îl pune, zice, du-te acolo, a intrat în templu. Nu mai intrau așa în templu, numai să închinau și au zis și zice Ieremia către ei. Zice, cum, zice, voi curviți, furați, ucideți, jurați strâmb și veniți în casa peste care este chemat numele lui Dumnezeu și spune, suntem mântuiți, ce este casa mea o peșteră de tâlhar? Și Domnul Iisus citează cuvintele lui Ieremia și le aplică în templu în zilele lui. Și am stat și m-am gândit, deci dacă mergi la templu și nu te schimbi, tot fur, tot ucizi, tot curvie, tot minciună și nu doar unul, că e Ieremia cel la plural, adică dacă mă așa, mă înseamnă că acolo ceva nu-i bine. Vorba unui frate, zice, frate, zice, mi-a povestit, zice, m-am tot gândit, eram într-o biserică, zice, numai scandal, numai rele, numai probleme, mergeam dărâmat, veneam pe jos, mai grav, mergeam la pământ, veneam terminat. Deci numai nu se schimba ceva și m-am rugat Domnul, Doamne, ce să fac? El sincer căuta pe Dumnezeu, spune-mi să fiu aici, să nu mai fiu. A stat o perioadă de timp, s-a chinuit acolo ca Lot în Sodoma și zice că la o evanghelizare când s-a dus Dumnezeu, i-a vorbit pe un predicator și i-a zis așa, dacă biserica nu te schimbă pe tine, schimbă tu pe ea. Și a primit ca din partea Domnului cuvântul, pentru că biserica este instrumentul, atelierul prin care Dumnezeu schimbă viețile noastre, prin care El ne modelează, lăudat să fie Domnul. De aceea dacă o biserică nu are harul acesta de la Dumnezeu să schimbe progresiv, de la o duminică la alta, de la una la alta, ceva e o problemă la biserica aia. Vă aduceți aminte de biserica din Corint? Ce le zice Pavel? În toate privințele vă laud. Sunteți star la vorbirea în limbi, sunteți star la minuni, extraordinar, dar aveți o problemă, numai nu vă schimbați. Tăt răi, tăt zavisit, tăt neînțelegere. Că zice, în privința asta nu vă lau, că atunci când veniți la oaltă, nu vă adunați ca să vă faceți mai buni, ci ca să vă faceți mai răi. Mai răi. Prin urmare, când noi venim la biserică, trebuie să fie schimbat ceva în viața noastră. Să ne schimbăm din slavă în slavă, în același chip al Domnului Iisus. Amin? Biserica ideală, nu uitați, păcătoșii sunt schimbați în ea. Hai să vedem câteva lucruri, semne, ca să te verifici pe tine dacă ești schimbat. Haruri pe care Dumnezeu le dă ca să schimbe un om. Vi le zic, vi le listez în felul următor. Versetul 37. Cum s-au schimbat oamenii la Rusale? Cum s-au schimbat? Zice că s-au mântuit din mijlocul acelui neam ticălos. Zice, după ce au auzit aceste cuvinte, predica lui Pavel, Petru, au rămas străpunși în inimă. Schimbarea începe cu străpungerea în inimă, cu acea convingere a Duhului Sfânt. M-am gândit la vorba asta. M-am gândit la vorba și când analizez oamenii care vin la botez să se boteze, mă uit să văd din vorbele lor dacă au avut parte de străpungerea inimii lor, dacă sunt cu adevărat străpunși. Când e străpuns în inimă, nu mai ai pace. Fraților, ce să facem? Nu mai ai stare. Deci simți că ceva nu e în ordine cu tine, că ești pierdut, ai nevoie de salvare. Când e străpuns în inimă, nu mai stai până luna viitoare la botez. Când e străpuns în inimă, nu mai ai stare. Că simți că-ți fuge pământul de sub picioare. Vorba lui Jonathan Edwards când predica într-o biserică, zice, oamenii se țineau de scaune că simțeau că se deschide pământul sub ei și o să cadă în iad. Zice, prezbiterii bisericii, și asta a rămas șocat, prezbiterii acelei biserici se țineau de stâlpii bisericii, așa străpungerea Duhului era în inima lui. Și am zis, să ajungi să fii prezbiter și să nu-L fi cunoscut pe Domnul Iisus, să ajungi să fii membru într-o biserică ani de zile și să nu fi avut niciodată străpungerea inimii în care Duhul Sfânt ca și o săgeată. Să te fi săgetat în inimă, să fi avut acea străfulgerare. Sunt un păcătos, mizerabil. M-am crezut mai bun ca drogații. M-am crezut mai bun ca ăla care își bate soția. Dar sunt un nenorocit prin mândria mea. Mi-e greață. Iov a zis, care era cel mai neprionit om de pe fața pământului, dacă îl comparai cu noi, cu toți ne băgam buzunar. Când s-a întâlnit cu Hristos și a avut străpungerea inimii, a zis, mi-e scârbă de mine și mă pocăiesc în sac și cenușă. Până nu ai străpungerea inimii, nu va fi niciodată schimbare în viața unui om. Asta numai Duhul Sfânt e un miracol. Noi predicăm, dar numai Hristos poate străpunge. Au rămas străpunși în inimă. E un cuvânt dur acolo, m-am uitat în limba greacă, e un cuvânt ca și cum ai înfinge cuțitul în inima cuiva. Și am zis, Doamne, dar e cam brutal gestul. Și mi-am adus aminte de ce mi-a povestit fratele Marinel de la Sohodol. Zice, era o vacă la noi în sat și zice, vaca asta a mâncat trifoi și lucernă și s-a umflat. Și cred că știți foarte bine că vacile se înfoaie. Și era pe moarte. De la înfoierea aceasta a venit un om medic, a luat un cuțit și a străpuns pântecele ei, ce ca să iasă
toate gazele afară. Și zic, a salvat vaca? Zice, da. Dacă n-ar fi făcut lucrul acesta, vaca ar fi murit. Fiți atenți ce se întâmplă cu noi. Mâncăm trifoi spiritual și lucernă. Eu m-am născut în religia cutare, sunt un om bun. Uite cum începem să ne umflăm de mândrie. Eu m-am născut în familia cutare, sunt un om extraordinar. Eu nu sunt așa de rău ca și alții. Ne umflăm până rămânem fără aer. Ne umflăm de mândrie prin faptele noastre bune. Și ascultă-mă, ca să nu murim, că mândria duce la pierzare, Duhul Sfânt vine și ne străpunge. Ești un om păcătos care are nevoie de Iisus Hristos. Ferice de oamenii care au parte de străpungerea aceasta. Ca un medic care străpunge o zonă puroiată ca să iasă puroiul afară. E un pic de brutalitate în mesaj. Cum i-a zis la cineva, dar ce am fost prea dur, zic, stai liniștit, că păcatul e mai dur ca tine. Fusești destul de bine. Ai fost ce-o trebuie, zic. Duhul Sfânt vine și ne străpunge inima, amin? Uneori Duhul Sfânt se folosește de predică, de fapt, instrumentul lui preferat ca să străpungă inimi este cuvântul Dumnezeu predicat și scris, lăudat să fie Dumnezeu. Oamenii ăștia de la Rusalii nu erau oameni din discotecă, nu erau oameni, că e cel mai ușor să pocăiesc, ascultați-mă ce vă zic, nu erau interlopi, nu erau mafioți, nu erau bețivi din crâșmă, erau oameni care mergeau la templu, erau oameni care se închinau și Duhul Sfânt zice că i-a străpuns și pe ei, au realizat cu toate faptele noastre bune, suntem păcătoși, ce să facem? Amin? Ferice de oamenii care au parte de lucrul ăsta. Așa începe schimbarea în viața noastră. Alții sunt străpunși când văd minunea lui Dumnezeu, ca Petru, când a văzut bunătatea mea, pleacă de la mine că sunt un om păcătos. Isaia a fost străpuns când zice, stătea în templu și se închina, se ruga. A avut o revelație și a văzut pe Domnul și a zis, vai de mine că sunt un om cu buze necurate și locuiesc în mijlocul unui popor cu buze necurate. Asta înseamnă să ai inima străpunsă, să realizezi, sunt pierdut fără Iisus. Eu asta vreau să văd când vorbesc cu oamenii la botez. Ei îmi zic multe versuri uscate. Vreau să văd, a avut parte de străpungere. Ok, până asta ne schimbă Dumnezeu, apoi până ce ne mai schimbă? Până pocăință, le-a zis Petru, pocăiți-vă. Versetul 38. Pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat. Pocăința. După ce ai fost străpuns în inimă, trebuie să te pocăiești. Pocăința înseamnă schimbarea minții. Dacă până acum am gândit cum am vrut eu, am făcut ce am vrut eu, am ales ce am vrut eu, m-am dus unde am vrut eu, am făcut ce am vrut eu cu banii, eu acum mă pocăiesc că Dumnezeu mi-a arătat că sunt pierdut fără El și fac ce zice Biblia, fac ce zice Dumnezeu, îmi regândesc viața după principiile Lui. Mi-aduc aminte, povesteam și joi și vă repovestesc cazul unui prieten din Anglia. L-am cunoscut înainte să se pocăiască, pe când era el în procesul de pocăință, soția lui s-a pocăit, fata lui s-a pocăit, el numai nu se pocăia și mi-a povestit cum a venit el la Domnul. Deci am avut o tumoare la gât, zice, până când n-am mai avut aici os la gât, nimic, stătea numai în piele și într-o ultimă arteră sau ceva de genul aici la spate, nu mai aveam nimic în mine. Medicii mi-au zis că sunt pe moarte, că sunt terminat, dar eu m-am rugat și am zis, Doamne, dacă mă vindeci, mă pocăiesc, măcar că zici, noi punem condiții lui Dumnezeu, dar Dumnezeu e bun că se apleacă la noi. Și zic, și ce a făcut Dumnezeu? Zice, m-a vindecat. Și te-ai pocăit? Nu. M-am dus tot la lucrurile mele, că așa fac oamenii. Dumnezeu e credincios, omul uită necredincios. Și zic, și ce ai făcut? Dumnezeu mi-a arătat un vis. Vezi, nu te-ai jucat cu mine, că mi-ai zis ceva. Și ce vis ai avut? Că el e șofer de camion, cum mă răstorn cu camionul. Zic, și ce ai făcut? Te n-am ascultat nici de vis. Și ce s-a întâmplat? Zice, eram pe faleză, până Mangalia și mi s-a ridicat camionul în două roți și am zis că înlemnesc, că mor acolo cu totul. Dumnezeu l-a viața lui și nu te-ai jucat cu mine, că dau cu tine de tot spereți. Zice, așa m-am pocăit la vol. Așa m-am pocăit. Ascultă-mă, unii se pocăiesc ușor, alții se pocăiesc greu. Fii dintre ea care se pocăiesc ușor. Ascultă-mă, că Domnul poate să ia toată lumea ta în două degete, așa de cu tine și te scutură, mă pocăiesc, Doamne, la volanul acelei mașini și zice, l-a pus Dumnezeu înapoi jos, că toți oamenii au rămas mirați, cum ai stat cu camionul la două roți și numai n-ai pierit? Zice, zice el că trei le mai și predică, nu vă jucați voi cu Dumnezeu, parcă el era ușa de biserică, care trebuia să zică lucrul ăsta, știi? Și zice, știi cum m-am dus de acolo pocăiești și știți cum l-a vindecat Dumnezeu la gât? L-a vindecat în așa fel încât el nu se mai poate întoarce să-și întoarcă capul. Deci el, dacă vrea să vorbească cu Andrei, el trebuie să se întoarcă cu totul, dacă vrea să vorbească cu Otilia. Deci el de 10 ani de zile așa umblă. Deci el, dacă trebuie așa se întoarce, în stânga și dreapta. Ascultați-mă, asta e pocăința. Când tu te pocăiești cu adevărat, tu ești cu spatele întors la lume. Nu mai tot cu capul întors după lume, cu capul întors după ce ai stat în lume. Te întorci cu Dumnezeu și de 10 ani de zile omul acesta umblă pe calea Domnului. A avut atâtea ispite, atâtea provocări, dar a zis, mă tem de Dumnezeu, m-am pocăit odată pentru totdeauna. Pentru mine nu mai este cale de întoarcere. Pentru mine pocăința e sens unic, numai înainte, numai în sus cu Dumnezeu. Pocăiește-te în numele lui Iisus Hristos. Lasă lumea, lasă păcatul, lasă relele. Nu fi ca aia care au venit la botez și zice, vrem să ne pocăim. Păi zic, și ce e baiul? Păi trebuie să ne și cununăm. Bun. Și care e problema? Să ne cununează ce să... Ah, Doamne, ce greu înțeleg oamenii pocăința. Și zice, să ne cununați, dar pe ea, zice, să nu treacă pe numele meu. Dar de ce?
Pentru că ea zice, ia pensie de văduvă de la urmașa. Păi zic, și ea e pocăită? Da, ce e pocăită? Zic, nu-i pocăită, zic eu că nu-i pocăită. Că un om care s-o pocăit nu mai minte, un om care s-o pocăit nu mai trăiește în minciună. Păi ori ești măritată, ori ești văduvă. Hotărăște-te ori cu Dumnezeu, ori cu dracu. Dacă te-ai pocăit, ți-ai schimbat gândirea, nu mai minți, nu mai furi, te întorci la Dumnezeu din toată inima. Doamne ajută-ne, amin? Păcătoși să fie schimbați în biserică, altfel degeaba venim la biserică. Botezul apoi, zice, să fiți botezați în numele Domnului Iisus. Și ce-mi place aici foarte mult cu numele Domnului? Mă gândeam la o chestie, am o cunoștință care a fost botezat literalmente în numele Domnului Iisus și când a mers într-o altă biserică, zice, ai fost botezat? Da, cum? În numele Domnului Iisus, încă o dată la botez, în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Bă, zic, voi ați fi botezat și pășa numele ta, voi nu ați fi primit în biserică. Dați seama ce pocăiți suntem noi, ce sfinți, că noi pășa lui Petru, noi nu am fi primit în biserica noastră, că e botezat în numele Domnului Iisus. Nu-i vorba de o formulă în numele Tatălui, a Fiului și a... Nu-i vorba de o formulă, poți să botezi un om și să nu zici cuvintele astea, că nu formula ta îl bagă în rai. E vorba de o credință în numele Domnului Iisus, adică eu mă botez identificându-mă cu El, eu cred în cine este Hristos, Domnul și Mântuitorul meu care a murit pentru păcatele mele, cred că prin sângele Lui sunt iertat. Mă identific cu moartea și cu învierea Lui. Asta înseamnă în numele Domnului Iisus Hristos. E vorba de o credință, de aceea care v-ați botezat la Cireșari. Mi-a zis și m-a auzit că tot așa, că eu botezat la Pustan. Băi, frate, și știi ce au făcut? Ne-au botezat a doua oară. Unde? În vană, pascuns, că ne-au fost rușine. Păi, dar nu-i vrednică biserica aia de voi, frate. Adică voi v-ați pocăi, v-ați spus credința în Iisus și voi vă botezați a doua oară. A fi botezat în numele Domnului Iisus e vorba de credința ta în Hristos. Nimeni n-are voie să-ți refacă botezul când tu te-ai pocăi și ai crezut în numele Domnului Iisus Hristos. Amin? Că e numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Lucrarea Sfintei de Treime. Că e numele Domnului Iisus. Amin. Toată plinătatea Dumnezeirii locuiește în Hristos, slăvit să fie numele Lui în veci. Amin? E vorba de faptul că tu la botez treci pe numele Domnului Iisus. Apropo, cei care v-ați pocăit, dar numai nu vă botezați. E ca și cum ai sta în concubinaș cu Domnul Iisus Hristos. E ca și cum ai vrea numai să beneficiezi de relație, dar fără să treci pe numele Lui, fără să te angajezi în numele Domnului Iisus. Când tu te botezi, e ca și o logonică care zice, acum mă căsătoresc și trec pe numele soțului meu, acum sunt cu el, sunt a lui, adio la orice, botezați-vă și treceți pe numele Domnului Iisus. Adio lume, nu mai contează cum te-o chema până aici, fac o paranteză, dacă ai fost bețivul, nu mai ești bețivul, de aceea ești pe numele Domnului Iisus, ești copilul Domnului, amin? Să piară din mijlocul nostru poreclele vechi, să piară din mijlocul nostru vorbele, apelativele vechi, că zice de curva Rahav, păsă tot în Biblie e numită curva Rahav, un singur loc în toată Biblia unde scapă de numele de curvă, când este trecută în genealogia Domnului Iisus, pentru că atunci când intri în familia Domnului Iisus, intri fără numele cel vechi, primești un nume nou, că ai trecut pe numele Domnului Iisus, asta se întâmplă la botez, primești o viață nouă, amin? Gata cu cine ai fost, ești o făptură nouă. O altă chestie care vreau să o aduc înaintea voastră, deci e străpungerea inimii, convingerea de păcat, e pocăința, e botezul prin care se schimbă statutul și numele, e ceea ce îi zic aici că stăruiau în învățătura apostolului, rugăciuni, frângerea pâinii, eu le-am numit disciplinele spirituale. Străpungerea inimii îmi schimbă starea, nu mă mai lasă să dorm în păcatele mele, ce să fac? Pocăința îmi schimbă gândirea. Mă întorc cu spatele la lume și cu fața. Dumnezeu vrea să trăiesc pentru el. Botezul îmi schimbă statutul. Sunt pe numele Domnului, aparțin lui Dumnezeu. Disciplinele îmi schimbă comportamentul. Și zice, dar cum poți să ai mintea schimbată și comportamentul să fie greșit? Uite așa. Voi n-ați pățit niciodată să aveți gânduri bune și să iasă fapte rele? Sau numai Pavel o pățit? Vreau să fac binele și fac rău. Că după omul dinăuntru, după mintea mea înnoită și pocăită, îmi place legea lui Dumnezeu, dar văd în mădularele mele o altă lege care se luptă împotriva legii primite de mintea mea și mă ține rob legii păcatului. Și bătălia aceasta omului lui Dumnezeu, că vrea să umble pe calul Domnului, să se schimbe, să fie pocăit, dar nu reușește din cauza luptei acesteia cu firea pământească. Și Dumnezeu ne-a dat disciplinele spirituale, citirea Bibliei, rugăciunea, frecventarea bisericii, împărtășirea cu cina Domnului, postul și așa mai departe, prin care Dumnezeu să aducă schimbarea comportamentului nostru. Mă port aspru cu trupul meu și îl disciplinez, ca nu cumva după ce am predicat altora, eu însumi să fiu lepădat. Pavel avea această disciplină, mă rog și dacă n-am chef, mă duc la biserică și dacă nu simt, pentru că mă duc acolo ca să birui firea asta pământească în numele lui Iisus, amin? Dar să nu vă puneți încredere, hai să vă arăt ceva, să nu vă puneți încrederea doar în post, că cineva zice, frate, eu te postez, dar numai nu scap. Frate Adi, mi-a dus și rog telefonul ăla de acolo, de lângă Biblie. Zice, numai postez, mă rog, dar numai nu mă schimb, zice, numai limba asta nu se schimbă. Hai să vă arăt ceva. Telefonul acesta suntem noi, da? Ni se mai termină bateria, câteodată ne mai săturăm și mai ne vine să facem prostii. Bun, fiți atenți ce se întâmplă. Asta de aici... Asta e postul, de exemplu, e ca un încărcător să te încarce, rugăciunea, cina Domnului, mersul la biserică.
Și eu posesc. Bun, și m-am băgat în încărcător. Se încarcă ceva? Nu, corect? M-am dus la biserică, frate, de 100 de ani mă tot duc la biserică. Bun, se încarcă ceva? Nimică. Ce lipsește? Priză. Ascultați-mă ce vă zic. Fără priză, când îl pun aici în priză, priza este Hristos. Fără priză, postul nostru este zero. Uite deja cum începe să se aprindă. Postul nostru este zero, rugăciunea noastră este zero, mersul nostru la biserică este zero. Pentru că toate astea nu sunt decât un încărcător prin care ne încărcăm, dar Hristos e sursa puterii noastre. Și vreau să vă zic ceva. Pavel zice, cine mă va izbăvi de acest trup de moarte? Nu ce mă va izbăvi. Eu postez, dar în postul meu mă întâlnesc cu Hristos și El mă schimbă. Eu citesc Biblia, dar în citirea Bibliei mă întâlnesc cu Hristos și El mă schimbă. Eu merg la biserică. Știți ce zice David în Psalmul 27? Aș vrea să locuiesc în casa Domnului, în biserică, să privesc frumusețea ta. Când mă uit la tine în casa Domnului, sunt schimbat. Când citesc Biblia, ia uitați ce zice Apostolul Pavel. Deci nu disciplinele în sine te schimbă, ci al vedea pe Hristos, a te întâlni cu Hristos prin ele, te schimbă. 2 Corinteni, capitolul 3, versetul 18. Pavel vorbește în 2 Corinteni 3 despre două categorii de oameni care citesc Biblia. Unii rămân greoi la minte că nu se întâlnesc cu Hristos în Biblie, sunt la fel de neschimbați, la fel de răi. Iar alții sunt schimbați pentru că secretul este acesta. 2 Corinteni 3 cu 18. Noi toți privim cu fața descoperită ca într-o oglindă când citim Biblia. Slava Domnului, îl vedem pe Hristos în Geneza, îl vedem pe Hristos în Psalmi, îl vedem pe Hristos în Evanghelie și suntem schimbați în același chip al Lui, din slavă în slavă, prin Duhul Domnului, lăudat să fie El. Nu disciplinele te schimbă, ci Hristos prin ele, slăvit să-i fie numele în veci. Aleluia! Și ultima chestie prin care Domnul schimbă păcătoși este prin frica de Domnul. Zice, fiecare era plin de frică. Trebuie să continui cu frică. Satana a fost lângă tronul lui în cer, îmbrăcat în toate darurile spirituale. Poți să vorbești în limbi, poți să te rogi, poți să prorocești și totuși să fii lepădat de Dumnezeu, că n-ai frică de Dumnezeu. Nu s-a temut de Dumnezeu, a fost aruncat la pământ. Adam și Eva erau în grădina Edenului, binecuvântați, într-un har și o perfecțiune. Nu s-au temut de Dumnezeu, au fost izgoniți afară. Iuda a fost lângă Hristos, avea carisma, a scos și el draci afară, de cabonav, nu s-a temut de Dumnezeu, a fost izgonit afară. Frica de Dumnezeu te ține lângă Dumnezeu, o biserică ideală. Acolo păcătoșii sunt schimbați, străpunși în inimă, realizează că sunt păcătoși și vin la El, se pocăieze păcatele lor, se botează, au disciplinele acestea prin care se întâlnesc cu Hristos în fiecare zi și vezi comportamentul lor, cum se schimbă din slavă în slavă, în slavă, în slavă, până la venirea Domnului și ți-e mai mare dragul să stai lângă ei. Corect? I-ați întâlnit? Oamenii care zic, băi, ce este din tine, mă? Ce sucă e în tine? Amin? Ce viață e în tine? E Hristos din care mă încarc în fiecare zi, lăuda să fie El. Frica de Domnul. Știți că e rugăciune în Biblie? Doamne, învață-mă să mă tem de tine. Psalmul 86, versetul 11. Fă minima să se teamă de tine. Tu știi că te poți ruga să, Doamne, vreau să am frică de tine. Știi că plăcerea lui Iisus era frica de Domnul. Chiar m-am gândit toată când v-a voit Dumnezeu, vreau să am un mesaj pe tema asta de frică de Dumnezeu, frica de Domnul. Zice, plăcerea lui Iisus va fi frica de Domnul. Și când ai teamă de Dumnezeu, Dumnezeu schimbă viața ta. Lăudați fie Domnul. Amin? Bun, sunteți de acord că în biserica ideală păcătoșii schimbați? Bun. Oameni pocăiți. Hai să vedem al doilea lucru. În biserica ideală, frații sunt uniți. Ia auziți aici. Toți cei ce credeau erau împreună la un loc și aveau toate de obște. Erau uniți. Dacă uitați în Biblie, parcă ți-e și ciudă când vezi atâta unitate. Nu-i frumos să știi că atunci când vin biserică toți sunt frați? Știți ce mi-a zis un frate zilele trecute? Mă, când am venit eu ce la Domnul și am auzit că noi toți suntem frați și am zis că ți-e în biserică, m-am gândit cum o să le cunosc eu numele la toți. Deci, vă dați seama cum a luat-o el. Deci, el a luat-o literalmente. Că păi nu-i verișor, că și la verișor le mai știi numele. Nu-i verișor de gradul 3, că numai soția mea are atâtea neamuri. Eu nu-i știu pe ea numai până în gradul 1, verișor, restul nu-i mai știu, am pierdut firul. Soția mea știe pe toți, dar ascultă-mă, noi nu suntem verișori. Nici cum n-ați, suntem frați. La frații tăi le știi numele? N-ar trebui să... Ziceam odată, știți care e baia unei biserici mici? Că toată lumea să știe cu toată lumea și numai să ceartă și să ciondănesc. Știi care e baia unei biserici mari? Că nimeni nu se știe cu nimeni. Asta e și avantaj și dezavantaj, că nu te știi. Și atunci unitatea, zice, stăruiau în legătura frățească. Trebuie să cunoști frații tăi, măcar aici în biserică, când te pui pe scaun, tu trebuie să întrebi, soră, de unde ești, cum te cheamă? Tu ești sora mea, știi că ești sora mea. Dacă ești pocăit, ea întreabă, ești pocăită? Dacă nu ești pocăit, nu sunt frate cu tine. Sunt frate cu cei ce s-au pocăit și cred în Iisus Hristos. Amin, lăudați să fie. Frații sunt uniți în biserică.
Nu e așa? Știu, zicea Spurgeon că nu veți găsi biserică perfectă. Și ce vă zic eu acum, nu e ca și cum veți găsi vreuna pe fața pământ care să fie exact ca așa aici, nici măcar ăștia, dacă veți ști Biblia, nu au fost nici cei mai perfecți, dar au fost mai ok ca noi toți și tindem înspre acolo, da? Dar să știm la ce ne rugăm. Spurgeon o zis și zicea Mirla în mormântare, ce dacă vei căuta o biserică perfectă, ce și eu am căutat-o, nu vei găsi niciodată și vei rămâne în afara bisericii. Așa că mai bine suie sus în biserică și dacă... Deci și dacă ai găsit o biserică perfectă, când ai intrat tu, nu e mai perfectă, că ai intrat tu acolo. Și oriunde intrăm, noi stricăm ceva. Așa că, biserica, nu, îmi place că... Dar tu cum ești, dragule, scumpule, minunatule, tu cum ești? Tu ești tare frumos și tare drăgălaș. Hai să fim uniți, dincolo de poate deficiențele noastre, dincolo de greșelile noastre, să fim uniți. Adevărata unitate e frumusețea bisericii, când suntem uniți în Hristos. Suntem frați, nu verișori, nici nepoți, suntem frați unii cu alții. Și vreau să vă zic că sunt mândru de lucrurile care le-am văzut la biserică, cum s-au ajutat unii pe alții acum la priveg, la înmormântare. Ați dat dovadă de dragoste la față de fratele Vișu, față de familia Florea. Ați arătat unitate. Dar știți ce ziceam la înmormântare la sora Aneta? Cele mai grele zile sunt alea trei zile, priveghiu, a doua seară de priveg și seara de înmormântare, ziua de înmormântare, că știu că așa au fost și la frații mei și la mama. Când veneau frații din biserică, simțeam că s-a anesteziat și nu mai simțeam durerea. Dar știți care era pentru mine cea mai grea zi? A patra zi, când toți plecau acasă la treburile lor. Știți în ce zi a venit Iisus Hristos la mormântul lui Lazar? În a patra zi, când toată lumea pleacă, când se sparge gașca, Hristos rămâne lângă tine. Și știți ce mi-a vorbit Dumnezeu? Așa vreau să fie și biserica mea, să fie o biserică de a patra zi, o biserică care e unită, nu numai trei zile, o biserică care poate mai mult, o biserică care dă telefoane, o biserică care se îngrijește. Cum ești, frate? Cum ești, soră? Sunteți bine? Putem să facem ceva pentru voi? Să ne ajutăm unii pe alții. Zice că dacă unul era în nevoie, punea din buzunarul lui, asta e unitate, frate. Bă, dacă ăla e în nevoie și are nevoie, sprijinul acesta, cum am văzut și acum, frați, care poate veni imediat, două, trei minute sus să ajute. Asta este unitatea bisericii, asta este biserica ideală. Suntem uniți și la bine și la greu împreună, lăudați să fie Dumnezeu, la slujbe împreună, în lucrare împreună. Dumnezeu să dea biruință. Și știți ce ne unește pe noi? Hristos! Îl ascultam pe un pastor, zice că a vorbit cu un biologist de ăsta care se pricepe bine la anatomia trupului și a spus așa, știi ce ține, ce substanță, ce chestie ține tot trupul omului la un loc și nu se dezmembrează, nu se descompune. Așa cum, zice, cum se numesc bările astea de fier care se pun în beton, ca să țină betonul, să nu se ducă în lături, zice, așa a pus Dumnezeu în trupul omului ceva ce se vede la microscop, care ține toate moleculele și celulele la un loc. Se numește laminină și am vrut să vă arăt o poză, dar nu o găsesc cu calitate bună să vă fi arătat. Are formă de cruce. Deci, literalmente, ceea ce ține trupul omului și toate moleculele este jertfa lui Iisus Hristos, binecuvântat să-i fie numele. A tatuat-o Dumnezeu în adâncul omului. A tatuat-o Dumnezeu în trupul acesta al omului. Și de aceea zice în Biblie, și vreau să vă citesc în Coloseni, cum Hristos ține toate lucrurile la un loc. Coloseni, capitolul 1, versetul 16, zice așa, Coloseni 1 cu 16, prin El, prin Hristos au fost făcute toate lucrurile care sunt în cerul și pe pământ, cele văzute și cele nevăzute, fie scaune de domnii, dregătorii, domnii și stăpâniri, toate au fost făcute prin El și pentru El, inclusiv trupul nostru. El este mai înainte de toate lucrurile și toate se țin prin El, inclusiv trupul nostru. Și atunci m-am gândit, păi dacă Hristos ține trupul ăsta, Hristos ține și trupul căsniciei, că cei doi vor fi un singur trup și dacă e Hristos acolo, îi ține la un loc. Și dacă Hristos ține trupul căsniciei, poate ține și trupul bisericii la oaltă. Binecuvântat să-i fie numele în veci. Hristos în noi, nădejdea slavei. Noi nu putem fi uniți decât două ore la slujba, amin, și apoi ne supărăm pe parcare, pe nu știu care. Noi nu putem fi uniți multă vreme că avem firea asta coruptă, dar Hristos în noi ne poate ține la oaltă. Putem fi uniți în Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Haleluia! Avem gusturi diferite în biserică. Hai să dau un exemplu, la seara de colinde, când ați cântat colindele, țineți bine că ați cântat trei trupe diferite. A fost trupa voastră, a fost trupa fratelui Iosif și trupa lui Alex. Eu am mai întrebat așa oameni și am auzit, no, care v-a plăcut? Sau cum vi s-a părut la seara de colinde? Măi, și aia care au cântat fratele Iosif, care cu corul așa de, bă, aia da, aia, deci colinde, ca și alea, extraordinar cu lucrat Dumnezeu. Păi am întrebat alții, Otilia, extraordinar cu trupa aia, de ce? Alea mai vechi, așa o leagă. După între palții, Alex, frumos, deci aia worship adevărat, deci colinde, nu tățăcănele și nu știu ce. Și mai bă, cum sunt oamenii, cu gusturile lor fiecare. Și azi, cum putem fi noi uniți în gusturi? Nu putem să ne placă același fel. Ascultați-mă ce vă zic. De Hristos ne poate place la toți, amin?
De același fel, nu le pot... Uite, de exemplu, cartofii. Știți că cartoful cred că e alimentul de bază la români. Cred că nu-i român să nu fi mâncat cartofi în viață. Noi îl băgăm în aproape orice. Dar ascultați-mă, la toți ne place cartoful, crompele, cum zic ungurii, dar nu toți îl mâncăm la fel. La unii ne-l place mai mult cartoful, cartofi prăjiți. La unii ne-l place mai mult natur. La unii ne-l place mai mult piure. La alții ne-l place mai mult în supă. Dai cartof, frații mei! Important e să fie Hristos, prea puțin cum îi se că într-o închinare mai lentă, că într-o închinare mai populară, Domnul se dă la masă pentru noi și pentru hrana noastră, pe gustul nostru. Noi putem fi frați uniți numai în Hristos, asta vreau să vă zic. Nu mai încercați, zicea un, când am studiat la un curs de misiune, ne zicea un american. Zice, știți care e greșeala noastră americanilor și să nu o faceți nici voi? Noi când ne-am dus să evangelizăm lumea, noi am pus o paranteză între păcătos și Hristos. Și prima oară i-am făcut americani pe oameni și apoi i-am adus la Hristos. Noi am crezut că prima oară oamenii trebuie să-i face americani. Să cânte worship-ul american, să se îmbrace ca americani, să aibă bisericile stil american, să aibă gândire american și apoi să se pocăiască. Nu-i mai faceți pe oameni ca pe voi. Lăsați africani, lăsați asiatici, lăsați romii să fie romi, lăsați românii să fie români, ungurii să fie unguri. Noi suntem uniți doar în Hristos. Restul sunt gusturi și diferențe personale. Fratele Ovidiu Liteanu mi-a zis odată, zice, când cânta Pavel, zice, cu Timotei, crezi că zicea, Timotei, am unul cu tine, că tu ești de la BBSO. Am unul că tu ești cu ce ești tu cu de astea? Astea sunt unse de Dumnezeu, a mele, zice Pavel, sunt din închisoare, scrise. Nu era așa, mi-a plăcut de gândirea fratele Ovidiu. Unitate în Hristos, nu mai dați cu pietre unii în alții, că acordeonul e sfânt, nu e sfânt nimic, tu îl sfințești dacă pui mâna pe el și ești pocăit, orga e sfântă. Suntem uniți în Hristos, indiferent de gusturile noastre, indiferent de încredințările noastre. Noi putem avea multe feluri de încredințări și mă, trebuie să fim uniți. Uite, o biserică unită, toți au aceleași încredințări. Nici vor. Mie știi ce mi-e dragă? O biserică, chiar azi la fratele Vladimir, zic, așa vă iubesc pentru felul în care ați păstorit biserica asta, că ați lăsat loc așa, la păcat nu lăsăm loc, trebuie să ne pocăim, amin. Dar este personalitatea omului, diferența, diversitatea, frumusețe. Dacă ar fi tătie florile de pe câmp margarete, ai și urât, mă, mai, nu mai ieșim la iarbă verde până la anul, că m-am murit o leagă. Dacă ar fi tătie, nu știu, crin, Dumnezeu e frumos în diversitate și îl ador pentru faptul că nu trebuie să fim toți la fel. Nu trebuie să le placă la toți cât de repede predic eu. Foarte bine, mă simt foarte bine, o da Domnul pentru tăți. Unii să urăsc, zice, nu mă dați zi odată mai repede ce ai de zis. Nu, slavă Domnului, eu la ăla-i zic că la nu se urăște. Alții care pot mai încet, are Domnul pentru toți, să nu mai dăm ca pe vremea lui Pavel, eu să lua Apollo, că predică mai înfocat, eu salut Pavel, că predică mai lent și îl pricep. E, Utihă și tinerii nu puteau să biru așa lentitudine de vorbire, că o picat de la... Înțelegeți? Dumnezeu a dat pentru toți, ca să fie toți satisfăcuți. Îl iubesc pe Dumnezeu pentru diversitatea Lui. Suntem uniți în diversitate. Biserica ideală asta e, să văd diversitatea. Nu suntem toți îmbrăcați la fel. Nu avem toți freza la fel. Îl iubesc pe Dumnezeu pentru această diversitate. Până la păcat. Păcatul nu-l lăsăm în biserică, dar diversitatea lasă. Fie și acordeonul joi a venit, să vedeți că avem și taragoate, avem și worship, avem, ne închinăm lui Dumnezeu cu tot ce are suflare să laude pe Dumnezeu, amin? Avem încredințări diferite. Dar hai să vă zic, apropo, că mi-a suat cum aminte, când m-am închinat toată într-o sală de închinare, erau așa de mulți turci, chinezi, latini, hispani, și cred că a fost închinarea cea mai colectivă la care am participat vreodată, erau din nu știu câte națiuni, Bulgaria, Europa, cred că din toate continentele. Mă uitam la fiecare așa câteva clipe cum s-a închinat diferit. Unul era tăt cu mâinile pe sus, zic, ăsta-i latin, deci ăștia așa nu pot, așa n-au stare să stea așa cu mâinile, deci ei trebuie să mai și țopăi, mai așa. Mă uitam la unul era japonez, uite așa stătea. Zici că era la armată înaintea lui Dumnezeu. Nu schița un zâmbet, dar se închina înaintea lui Dumnezeu. Mă uitam la o chinezoaică, bă, și-o dat jos papucii din picioare, mă, că acolo e tărâm sfânt. S-o pus cu fața la pământ și a zis, bă, lasă-i, mă, pe fiecare că lui Hristos să închină, nu mie, lăuda să fie numele Lui. Alții în genunchi, alții plângeau, fiecare. Diversitatea aceasta, noi suntem uniți în Hristos. Câte vreme laudă pe Hristos, mă pot închina. Amin? Câte vreme îi cântă lui Hristos și din toată inima mă pot închina. Încredințări diferite. Avem încredințări diferite, dragilor. În Romani, în capitolul 14, Pavel zice că în biserică sunt încredințări diferite. Ce sunt credințările? Sunt lucruri neesențiale. Tu vrei să pară că sunt esențiale, dar nu sunt. Noi știm că nu sunt esențiale. Tu vrei să pară că sunt mântuitoare, dar nu sunt mântuitoare. Pavel zice acolo, unul socotește cu o zi mai presus de altele, pentru altul tot e la fel. Am întâlnit oameni care nici măcar nu țin Crăciunul. Mi-e milă de ei, dar dă-le pace că-s mântuiți. Dacă ei cred în Hristos și zice, bă, Hristos e pentru mine, Crăciunul, bă, bravo, la mine e și un Crăciun special, că colind de portocale, e mai frumos, știi? Dă-i pace, mă, lăuda să fie, el în credințarea lui, dacă el e cu Hristos, amin?
Noi putem fi uniți în Hristos, chiar dacă avem încredințări diferite. El trebuie să mă accepte pe mine, aci cântând de o colindă cu zurgălei, că mi se pare mie că așa e mai frumos. Eu îl accept pe el că n-are cozonac pe masă, încă, că mi-e și milă, zic, vrei să duc eu un cozonac. Înțelegeți? Deci ne acceptăm. Zice, unul mănâncă de toate, altul nu mai avea. Nu-s chestii ce țin de păcat. Noi vrem să le pară că ce importante sunt, dacă ții sau nu, nu știu ce zi de sabat, dacă ții sau nu. Noi vrem să le dăm importanță. Pavel le bagă, uite așa, le diminuează, zice, păreri îndoielnice, zice, vezi de treabă. Numai un capitol, dar din toate nu vă certați voi aici. Și zic, bă, noi exact darul ăla l-avem. Avem dar exact, numai de acolo predicăm. Exact de alea predicăm, exact de alea ne certăm, exact de alea ne dezbinăm. Fii tu atent, cea mai mare dezbinare din istoria bisericii, cauza filiocve, marea schismă, 1054, aici, cu o chestie mântuitoare, frate, acceptăm curvia sau nu în biserică, nici vorbă. De la cine vine Duhul Sfânt? De la Tatăl sau de la Tatăl și de la Fiul? S-au dezbinat în două părți ale pământului. Incredibil ce talent avem să ne despărțim pe lucruri de nimic, neesențiale. Ce-i esențial e următorul. Ai sau nu pe Duhul Sfânt în tine, că e de la Tatăl sau de la Tatăl și Fiul, nu contează. Contează dacă l-ai sau nu, dar avem talentul ăsta să ne rupem în bucăți. Că la are mânecă lungă, la are mânecă scurtă. Că la poartă verighetă, la nu poartă verighetă. Că la are televizor, la n-are televizor. Avem un talent formidabil la fărmița biserica în bucăți. Și Pavel zice, nu vă mai astea toate, zice, sunt încredințări. Tu cum ai înțeles tu, zona de unde ai venit tu, Dumnezeu ce să vă lumineze pe tăți și pe voi și pe mine. Amin în toate lucrurile. Dar este ceva care e esențial. Este credința. Este o singură credință, sunt mai multe încredințări. Credința e pentru toți, încredințările sunt numai pentru tine, fiecare pentru el. Auziți ce zice aici Romani, capitolul 14, versetul 22. După ce Pavel concluzionează, citat e certul ăsta de încredințări și de tot felul, zice așa, încredințarea pe care o ai, păstrează-o pentru tine. N-a poftim, nu-i mai zi la nimeni. Fii tu acolo în banca ta, din iar ajutat Dumnezeu să ne ține în gura. Nu mai frate, zici, frate. Barba, frate, ce cu barba? Barba, frate, barba. Ce cu barba? Ei nu le țin, mă, până. Păi dacă tu vrei să fără barbă, slav Domnului, mă, eu pot face echipă cu tine, tu poți face echipă cu mine ca în barbă. E o chestie esențială, mântuitoare, merge în cer sau nu, păi vă dați seama, deci voi știți despre ce vorbesc, așa-i? Și ce frații nu pot fi uniți pe niște prostii. Hai să vedeți că putem fi uniți, indiferent de ce încredințări avem fiecare. Hai să vedeți că putem fi uniți, indiferent de zonele în care venim. Ce nu pot fi unit cu cineva, e dacă n-are aceeași credință, cu credința Evangheliei. Hristos a murit pentru păcatele noastre. Numai prin Iisus Hristos suntem mântuiți. El a înviat din morți, a de la dreapta Tatălui. Dacă ați luat manualul bisericii din Beiuș, ați văzut că acolo este scris așa. În lucrurile esențiale, care țin de credință, unitate, toți să credem la fel. Biblia este cuvântul lui Dumnezeu, voia lui Dumnezeu este sfințirea noastră. Iisus Hristos este singura cale de mântuire. Cum zice și crezul creștin, toți credem la fel în zonele acestea. În lucrurile neesențiale, zice manualul bisericii din Beiuș, libertate. Ai o încredințare, țin eu pentru tine, Domnul să te ajute să fii fericit până la adânci bătrâneți. Eu sunt fericit cu încredințarea ta, fii și tu fericit cu a mea. Și hai să fim pocăiți toată lumea, să fim fericiți. Amin? Lăudați să fie Dumnezeu. Domnul să ne ajute. Încredințarea care o ai, păstrează-o pentru tine înaintea lui Dumnezeu. Și zic, Doamne, ba mai mult, ce se întâmplă? Credința nu se schimbă niciodată. Încredințările se schimbă. Sunteți de acord? Câți v-ați mai schimbat încredințările după cum bate vântul? Era unul care o să el în veac, el televizor, el nu-i cu televizor. Eu, de exemplu, n-am televizor. Uite, dar eu te nu bat cu pumnul în masă. Eu chiar n-am televizor de vreo 12 ani de zile. Și ești fericit și merge bine, lăudat să fie Domnul. Dar nici nu zic că bă, merge în iad, că depinde ce capacitate are omul să stăpânească. Și zice omul ăsta, după vreo 30 de ani de zile în care au predicat, că cine are televizor, adio de la mântuire și de la răpire. Nu mai au copiii lui televizor, nu mai văd că în casa lui intră televizor, dar frate, dar cum e? Da, pe ce mai pot? Eu am și mai predicat altceva, o să mă duc tot înainte așa că televizorul e păcat, el nu mai credea, știi că televizorul e păcat. Băi, nu fi fățarnic. Înțelegeți? Încredințările se mai schimbă, credința rămâne aceeași. Putem fi uniți în Hristos, indiferent de gusturile noastre, indiferent de încredințările noastre, indiferent de percepțiile noastre. Fiecare vede, zice Pavel, cunoaștem în parte, m-am întâlnit la Petrom cu un frate, când am alimentat, zice, frate, zice, e fain acolo la biserică, dar voi, zice, mai zâmbiți câteodată când vorbiți, zice, ar trebui numai serioși, când sunteți serioși, așa curge harul și asta, dar când zâmbiți, atunci parcă ceva, parcă e o pic de potignire, așa. M-am auzit aminte de Spurgeon, care a zis, când i-a zis așa, că de ce zâmbești, atâta, a zis, de ați ști cât mă abțin. Și zic că trăie la uz, scumpul Domnului, vedeam că dădea niște broșuri și erau niște cruși pe ele. Și zice, zic, auzi, Ai văzut vreodată, zic, doi oameni necunoscuți, la care dintre ei crezi tu că trag copiii dacă sunt în jurul lui? Dacă sunt necunoscuți amândoi, dacă e unul așa,
vor veni copiii la el. Ia zi, sora Cosmina de la școala duminicală. Păi, de mine vor fugi. Mami, unde ești? Tati, unde ești? Dar dacă e unul care zâmbește un pic, scoate o bomboană, se apleacă la ei și joacă gen cum e fratele Adrian Țapoș. Sau fratele Nelu Mocoi. Ia ziceți voi, vin copii? De ce trăgeau zi copiii la Domnul Iisus Hristos? Hai spune dacă știi. Nu mai zic nimic, zic, fii atent, scumpul Domnului. Pune un pic de zâmbet când ai broșura, că l-am văzut că dădea prea serios și cineva a refuzat-o. Încearcă și zâmbetul, zic. Eu sunt fericit că m-a mântuit Hristos, nu e niciun păcat în a zâmbi. Lăudat să fie numele Lui Dumnezeu. Dar fiecare om are percepții diferite. Vedeți, și în cultura ortodoxă l-au perceput pe Hristos foarte trist, aproape trist că ne-a mântuit. Uitați-vă în toate icoanele, este trist. De ce este trist? Și eu cred în tristețea lui Hristos. Eu cred că sunt lucruri care îl întristează pe Hristos. Eu cred că sunt lucruri care îl fac să plângă. Eu cred în severitatea lui Dumnezeu. Eu cred în faptul că Dumnezeu este vrednic de a fi înfricoșat, că de-aia v-am predicat pocăința și o voi predica toată viața mea. Cred lucrurile acestea, dar sunt percepții limitate dacă nu le luăm într-un întreg. Dacă nu ne uităm la tot întregul, Hristos este și bun, este și aspru. De aceea zice Pavel, omule, uită-te la bunătatea și asprimea lui Dumnezeu. Unii se uită doar la asprimea lui Dumnezeu și îl pictează numai trist, îl pictează doar sever și doar acri și doar sever. Cred că trebuie să avem o severitate în anumite lucruri. Alții se uită doar la bunătate, Dumnezeu, și sunt vesel toată ziua. Biblia zice o percepție mai largă, lărgiți-vă și voi. Dumnezeu e și bun, sunt momente când râzi, când te bucuri, când strigi de bucurie. Dumnezeu e și sever, sunt momente când cazi cu fața la pământ și zici, Doamne, iartă-mă că sunt un mare păcătos și nu mai zâmbești și nu-ți mai arde de nimic, că te pocăiești, dar sunt din ambele. Și în biserică vor fi oameni care au perceput mai mult partea a lui Dumnezeu și oameni care au perceput mai mult partea bunătății lui Dumnezeu. Nicio problemă, e loc de amândoi, că nu-i niciunul eretic. Dumnezeu e și bun, e și aspru, lăudat să-i fie numele în veci. Amin? Deci putem fi uniți dincolo de percepțiile noastre. Cunoaștem parțial. Vreți să fie biserica asta, să meargă spre o biserică ideală, să fim frați uniți. Amin? Și ce dacă... Eu am zis, frate, eu pot să merg cu tine la evanghelizare cu broșuri. Tu ești sever, eu zâmbesc. Fiecare și câștigăm. Spurgeon a zis că mai multe muște prins cu mierea decât cu oțetul. Depinde, deci fiecare dă cu ce poate. Important să mergem să evanghelizăm lumea, amin? Vorba, când i-a venit unul și a zis, i-a arătat o oglindă în față, zice, uite-te ce urât ești, zice, dacă ești după chipul Dumnezeu, înseamnă că și el e urât ca tine. Și vorba zice, mă, zice, nici nu m-am gândit, aveam o părere bună despre mine, dar după câțiva ani de pușcărie, chiar că nu mai arătam tare bine, zice. Dar zice, m-am uitat la el și am zis, auzi, zic, dragule, zice, Dumnezeu meu e frumos. Dar cum și e frumos? Dar zice, și zicea Vorbrand așa în cartea lui, că el evreu, în ebraică, cuvântul față, fața lui Dumnezeu să lumineze peste tine, nu este la singular. Așa l-a tradus Cornilescu, în ebraică e la plural, fețele lui Dumnezeu să strălucească peste tine. Și zicea Vorbrand, Dumnezeu meu are mai multe fețe. Când se uită la tine, cum îl batjocorești, este trist. Când se uită la mine, luminează de bucurie și este fericit. Dumnezeu are mai multe fețe, de aceea să nu-L limităm prin percepțiile noastre. Uneori e fața schimonosită și zdrobită de păcat, alteori fața Lui luminează și plină de bucurie. Lăudea să fie Domnul, amin? Dumnezeu nostru este frumos din toate percepțiile și din toate unghiurile. Și sfințenia Lui frumoasă, și asprimea Lui, și bunătatea Lui și totul. Bun, și haideți să mergem spre ultimul lucru și închei. Hai să recapitulăm. Biserica ideală, încerc să fiu foarte simplu și foarte clar. Păcătoșii sunt schimbați, amin? Domnul să ne ajute să ne schimbăm din slavă în slavă prin Duhul Domnului. Amin. Și păcatul să n-aibă ce căuta între noi. 2. Frații sunt uniți. Domne, fă-ne uniți, dincolo de toate diferențele dintre noi, prin credința în Hristos, prin lucrurile esențiale, slujim împreună, umblăm împreună, chiar dacă avem gusturi diferite, avem voie să avem gusturi diferite, chiar dacă avem încredințări diferite, percepții diferite, poziții diferite în biserică. Ultimul lucru care închei, slujitorii din biserică sunt devotați. Sunteți de acord că slujitorii bisericii primare erau devotați lui Dumnezeu până la moarte? Amin? Eu zic că asta e biserica ideală. Degeaba e cea mai tare biserică dacă slujitorii nu sunt devotați lui Dumnezeu, dacă fac ce vor ei, dacă e politică, dacă sca Eli, care zice Eli că copiii lui, zice, îi ținea în slujire de ăștia, curveau și făceau tot felul de tâmpenii și Dumnezeu vedea și Dumnezeu vedea și a trimis un proroc și nu a ascultat și la un moment dat i-a trimis pe un altul și a zis așa, cum se face că tu cinstești mai mult pe fiii tăi decât pe mine? Adică tu ar trebui să fii mai devotat mie decât pruncilor tăi și ar trebui să le zici, pruncii mei, nu mai faceți slujirea, ci că vă trăznește Dumnezeu. Trebuie să vă dați un pic la o parte, chiar dacă sunteți pruncii mei, aș vrea să fiți popi în locul meu, dar plecați după aceea și pocăiți-vă și apoi veniți să vă fac popi aici. Că aici, la scaunul ăsta,
nu urcă pruncii, că nu-s nepotisme, nu urcă nu știu ce, urcă cine vrea Dumnezeu, slujește cine vrea Dumnezeu. Acest devotament face o biserică să fie cu adevărat un loc în care lui Dumnezeu să-i fie drag să locuiască, să manifeste unde Hristos e cinstit, unde cuvântul lui e cinstit, amin? Și când voi vorbi de slujitori, că trebuie să fim devotați, nu mă refer doar la cei din față ordinați, așezați de Dumnezeu, păstori, diaconi sau lideri de departamente, mă refer la toți oamenii din biserică care vin la Hristos. Tu știi că tu când vii la Hristos, Hristos te mântuiește ca tu să-i slujești? Tu știi că mântuirea ta nu e un scop în sine, ci doar o punte care să te ducă spre scopul tău? Că scopul tău este ca tu să-i slujești lui Dumnezeu cu darurile care ți le-a dat, ca tu să faci voia lui Dumnezeu. Știai lucrul ăsta? Când a zis John Bevere o întrebare, am picat corigent la ea. Zice John Bevere, am întrebat într-o biserică mare, de ce o scos Domnul pe evrei din pustie? Și zice, știți ce o răspuns? Să meargă într-o țară în care curge lapte și miere. Eu în mintea mea, măi, și o răspuns să-i așa, că tot e bine să nu zici ce gândești. Zice, fals! Dumnezeu nicăieri nu a zis în Biblie că de-aia i-o scos, nici vorbă. De fiecare dată când Moise merge la Faraon, se-i lase pe evrei să plece și așa. Așa vorbește Domnul, lasă pe poporul meu să plece ca să-mi slujească. Scopul pentru care Domnul te scoate din droguri, din beție, nu-i pentru un scaun în biserică, e pentru un loc în slujire. Dumnezeu vrea mâinile tale, vrea ochii tăi, vrea inima ta, vrea banii tăi, vrea mașina ta, vrea să fii mâinile și picioarele lui pe pământ. Scopul meu este ca să-i slujez lui Dumnezeu, să-i aduc jertfe lui în fiecare zi, lăudat să-i fie numele. Actualizează-ți mintea și spune, ops, Doamne, ce fac eu aici? Aștept răpirea să vină, dar am de lucru până atunci, am mai ținut pe pământul acesta ca să lucrezi și ca să slujesc ție. Care e lucrarea ta care o ai de făcut pentru mine? Știți ce zice Petru în 1 Petru capitolul 2 versetul 9? Ia uitați ce verset extraordinar. 1 Petru capitolul 2 versetul 9. Petru vorbește despre biserica Domnului Iisus și ne putem identifica și noi că și noi suntem biserica Lui. Voi sunteți o seminție aleasă, o preoție împărătească, și nu vorbea cu păstorii, vorbea cu toți copiii lui Dumnezeu din biserică. Zice, un neam sfânt, un popor pe care Dumnezeu și l-a câștigat ca să fie a lui casă, vă duc în cer. Cerul-i locul, Canaanul-i locul, e doar locul, nu scopul. Scopul e să slujesc pe Dumnezeu, de-aia eu nu o să mă plictisesc în cer. O să am prea mult de lucru, lăudat să fie Dumnezeu. Zice, primește 5 cetăți în cârmuire, cea mai tare viață, nu-i asta, e cealaltă în care vei fi totdeauna cu Domnul. Te vei minuna de un Dumnezeu creator care nu încetea să te surprindă. Îl vei sluji pentru pe Dumnezeu. N-ați citit cum se încheie Apocalipsa, cartea Domnului? Zice, ei vor vedea fața lui acolo la venirea Domnului Iisus și robii lui îi vor... Asta înseamnă veșnicia. Pentru aia ne-a mântuit Dumnezeu, să-i slujim lui, să-i slujim de laudă sa. Și de aia ne-a mântuit și aici pe pământ. Și auziți, ca să vestiți, de aia v-a câștigat Dumnezeu, ca să vestiți puterile minunate ale celui ce v-a chemat din întuneric la lumina sa minunată, de aia te-a mântuit Domnul. Ca să-i slujești, să le spui la vecini, la oameni, la toți, cum zicea unul, bă frate, eu nu știu multe și orbu din Biblie. Când îl întrebau întrebări teologice, eu nu mă pricep, n-am școală, n-am fost pe la școala biblică, dar eu una știu, am fost orb și acum văd, lăudat să fie Iisus Hristos. Am fost bețiv și acum ați vindecat. Am fost în cancer și sunt eliberat, lăudat să fie Iisus Hristos. Am fost în prag de divorț și Hristos ne-a salvat. Am fost în păcat și Dumnezeu m-a ridicat. Nu le zi la oameni ce nu știi, spune-le numai ce știi. De a-mi împlini ei cât știi tu și de a-mi împlini noi cât știm noi, amin? Una știi, zici, eu nu știu să zic multe, zi numai ce știi. Zi numai ce știi. Domnul v-a împuternicit, lăudat să fie numele. Dumnezeu te-a chemat să slujești. Fii devotat scopului tău. Asta vreau să vă zic. În biserica ideală, toți membrii, când te vei duce, orice biserică de pe fața pământului care e frumoasă, e o biserică plăcută în ochii Dumnezeu, o să vedeți că sunt devotați lui Dumnezeu. Oriunde merg, că-s batjocoriți, că-s au bani, că n-au bani, că-s afaceriști, că nu-s afaceriști, că-s patroni, orice ar fi, indiferent de clasă socială, de potențial financiar, de prigonile prin care trec, ei slujesc lui Dumnezeu. Ei vestesc Evanghelia în orice loc. Deci, în biserica primară, când au avut bani, slujeau lui Dumnezeu. Când au venit prigoana și le-a luat totul, slujeau lui Dumnezeu. Pe oriunde se duceau, predicau Evanghelia. În pușcărie, dacă îi băgai, zice că nu știu câți torționari de-a lui vorba s-or bocăimă. Bă, e periculos copilul Domnului, oriunde îl bagi. Deci copilul Domnului e periculos pentru iad, oriunde îl pui. Îl pui în primărie, ce se întâmplă ceva pe acolo. Îl pui la salubrizare, se întâmplă ceva pe acolo. Îl pui până liceu, se întâmplă ceva pe acolo. Că el nu poate să tacă, lăudat să fie Dumnezeu, să vă dea Dumnezeu.
Dumnezeu putere să nu puteți să tăceți, să slujiți pe Dumnezeu. Asta e biserica ideală. Observați că n-am vorbit de lămpi, de cruci, de scenă, de poziție. Nu asta contează. Dumnezeu le dă tătii la gunoi, le aruncă în foc, nu mă interesează nimic. Dacă sunteți pocăiți, dacă sunteți uniți și dacă îmi slujiți mie, lăudați să fie Dumnezeu, amin? Devotați cuvântului său. M-am uitat în Biblie să văd oamenii ăștia și din fruntea bisericii, când au făcut o ședință la Ierusalim, știți cum au încheiat ei conciliul acela, măcar că erau mai multe păreri? Iacov zice, uite cum punem noi punct la toată discuția noastră. Și a citat un verset din Biblie și mi-a zis Dumnezeu, asta înseamnă slujitor devotat mie. Nu ia decizii de capul lui, nu ia decizii politice, nu ia decizii cum îi place lui, ia decizii cum îmi place mie. Ascultă păreri, dacă îmi pune punctul, trebuie să potrivească cu Biblia. Nu părerea noastră, ci părerea lui. Lăudați să fie Dumnezeu în veci. Slujitorii sunt devotați cuvântului. Predică Biblia. Zicea David Wilkerson, care ați auzit de el, zice, mă uitam când cădea clădirea de la World Trade Center, cădea în jos și zice, am văzut niște pompieri care strigau, zice, fugiți din locul acesta, fugiți pentru viața voastră. Zice, așa vă zic eu, și spunea, fugiți din bisericile unde nu se predică cuvântul. Fugiți din bisericile unde se predică mai mult de prosperitate și cum poți să ai multe bogății pe pământul ăsta. Fugiți din bisericile unde se predică mai mult despre dezvoltare personală decât despre pocăință și întoarcere la Iisus. Fugiți din bisericile unde te fac să te simți bine și confortabil în păcatul tău, unde nu-i nicio convingere de păcat, unde nu-i întoarcere la Iisus. Fugiți pentru viața voastră, acolo unde e cuvântul cinstit, în centrul predicilor, în centrul închinării, în centrul deciziilor, acolo e și Dumnezeu, acolo îți devotați cuvântul lui Dumnezeu, amin? Devotați Duhului Sfânt, nu numai scopului, nu numai cuvântului, ci și Duhului Sfânt. Și cu gândul acesta am încheiat tot mesajul. Devotat Duhului Sfânt. Știți că apostolii nu erau devotați numai scopului, numai cuvântul, ci și Duhului. Deci că la un moment dat Duhul i-a zis lui Petru, du-te cu oamenii așa. Dar unde scrie în Biblie? Dar sunt lucruri care Duhul Sfânt le face și nu scrie în Biblie. Dar nu contravin învățăturilor Bibliei. O, ce frumoasă e biserica unde lucrarea Duhului Sfânt îi liberă să lucreze. Unde profeția se manifestă, unde vindecarea, minunile, lucrările Duhului Sfânt se manifestă. Amin? Zice, Duhul a zis lui Filip, du-te și ajunge carul acesta. Dar în care verset din Exod scrie, Doamne? Amin? Devotați nu numai cuvântului slovei, ci și Duhului Sfânt al lui Dumnezeu, ca Duhul Sfânt să ia decizii în viața ta. Deci când mergi pe stradă, rog de și lui Dumnezeu, Doamne, zi-mi la care să vorbesc eu dintre oamenii ăștia. Fii devotat și Duhului. Amin? Vreau să vă dau un exemplu. Era un predicator în America, încă trăiește, în Los Angeles, și s-a dus la homeless, la oamenii străzi, să le predice Evanghelia și să le dea niște mâncare. Le-a dat niște mâncare, au venit 5.000 de oameni, au zis, și au pus el o scenă acolo, și au pus microfonul, stația și se pregătea să le vorbească din cuvântul lui Dumnezeu. Bă, zice, ce vrei, mă, bă, e ispită mare, zice, că nimic nu s-a întâmplat. Zice, jumătate de oră, numai nu mergea microfonul, numai nu mergeau lucrurile. Băi, e atât de ispitit, plecau oamenii deja, sute din ei plecau, trecut o oră plecau. Nu, m-am luat și eu și m-am dus și eu de pe acolo. Mi-a ieșit foame, a fost un McDonald's pe drum și mă duc la McDonald's. Zice, și când mă duc încolo, mă împiedica într-unul, crezui că e bolovan, era un om, dormea acolo un homeless. Bun, mă duc în cumpăr un Mac, un puișor, ce-și luat eu și o Coca-Cola, numai și porție mare de cartofi prăjiți, o ceruc, era foame mare. Și când vine înapoi și se întoarce și îl vede iară pe omul ăsta, Duhul i-a zis. Ascultați-mă, biserica ideală unde ești devotat Duhului Sfânt, ascult de Duhul Sfânt, ce să predici, când să mergi, ce să faci, cum să faci, cu cine să vorbești și voi aveți Duhul Sfânt dacă sunteți copii al Dumnezeu, numai să ascultăm de El. Și a zis, dă-i lui porția aceasta. Și s-a gândit, Doamne, era și foame, stomacul îi zice altceva. Și eu m-am întrebat toate, Doamne, în ce capitol scrie? Să știu, dă-mi o confirmare, dă-i lui porția. No, bine, nu, eu dă, zice, uite. Și omul ăla se uită la ea și zice, de ce îmi dai mâncarea asta, zice? Vrei să mă convertești la tine? Nu, zice. Iisus Hristos mi-a zis să-ți dau mâncarea. Auziți ce zice omul acela? Zice, mi-a strânit, ascultam mărturia lui. Mi-a strânit, zice, deci a început să plâng, era cu lacrimi în ochi și a zis așa, omule, fii atent. Când voi ați venit aici, mi-ați adus aminte de mine. Eu am fost în biserică, am fost pocăit și m-am lăsat de Domnul. Și ani de zile n-am mai mers la biserică și acum când v-am văzut aici a venit în mine o tulburare și o răscolire și n-am crezut că Dumnezeu mă mai iubește pe mine și mă mai mântuiește. Și am zis că o să-ți fac o fază. M-am suit pe blocul ăla de acolo, vezi? Zice, da. Și acolo stăteam și am zis că la atunci când vei începe predica, te voi lăsa să vorbești un pic și mă voi arunca și mă voi sinucide în timp ce tu predici, ca să vă zic plecați odată după aci că nu ni-l mai trebuie pe Dumnezeu. Dar zice, numai nu se mai întâmpla să înceapă predica, ca să vezi ce mare e Dumnezeu și când îți întârzie
Dumnezeu iubește pe cineva, noi ne gândim la slujbele noastre, Dumnezeu e mai preocupat de mântuirea unor oameni. Și ăla tot stătea acolo și când vede că a trecut o oră, s-a urât și el, mă, s-a urât și el și s-a dat jos de acolo. Și înainte să se dea jos, s-a așa, Doamne, dacă mă mai iubești. Și a zis, Dumnezeu mi-a zis, da, te mai iubesc. Zice, arată-mi că mă mai iubești. Și a zis, cere ce vrei să-ți dau, mi-a zis Dumnezeu. Și am zis așa, dă-mi o porție de cartofi prăjiți mare, o Coca-Cola și un Mac puișor, de exact cu numele, eu nu mai le țin minte acum, că și la Mac nu-i la fel. Și zice, când tu ai venit acum și mi le-ai dat lucrul acesta, era cu lacrimi în ochi, când tu ai venit și mi le-ai dat, mi-a arătat că, uite, Dumnezeu cu adevărat mă iubește și ce am zis eu lui, ți-o pus în inimă și mi le-ai dat mie. Asta înseamnă să fii devotat Duhului Sfânt. Merge și slujiți, merge și vestiți puterea lui Dumnezeu, dar nu uitați să vă aplecați urechea în rugăciune. Doamne, unde vrei să mă trimiți astăzi? Doamne, ce vrei să zic astăzi? Doamne, du-mă să fiu cu folos, că l-a luat Domnul pe Filip de la mii de oameni din Samaria pentru un om pe drumul acela care mergea în pustie ca să mântuiască un famen etiopian. Lasă-l pe Duhul Sfânt să te poarte. Amin? Vreți să ne rugăm pentru biserica noastră? Haideți să ne ridicăm în picioare. Să facem o rugăciune, spunem, Doamne, fă-mi biserica aceasta păcătoși și să fie schimbați, frații să fie uniți și noi toți să fim devotați lucrării tale. Lucrează cu semne și minuni și folosește-ne pe fiecare dintre noi. Amin.